Sunt alt live aici cu Bobo să jucăm Minecraft multiplayer pe lumea noastră, că el a vrut să jucăm multiplayer pe lumea asta. Eu am spus nu, că asta e single player, nu. Și l-a zis, haide, te rog. Și el a vrut. Bă, a intrat, știi că ești din perete. Eu așa te văd. Nu. Unde ești? Sus. Ce naibii? Aveți comunat. Hai, dă-te jos. Cred că nu am marmura pe mine. Da, m-am jucat puțin off camera. Nu am marmura pe mine, vă rog. Da, ho. Am jucat off camera. Bă, nici iron nu mai e aici. Aveam 24 de iron aici. Bă, îl luăm după... Mă scuzați, aveam 24 de iron. Și trebuie să luăm după hack. Așa zic unul pe YouTube. Hack. Mă duc până afară să văd dacă sunt zombi. Nu, că am dat fără zombie. Pune eu zombi. Nu, că tu n-ai cum. Hai, Valu. Lasă. Op. Hai, Vedem cât avem acum. Hai, Valu, să fie tare. Avem doar 16. Băgați-i ceva. Bagă-mă. Nu știu, las că bag eu. Aia bună unde? Avem o sabie bună enchantată. Cu ce? Cu Fire Aspect și... Da. Avea Fire Aspect și Rotting 2. Hai că îți iau eu acum după hack. De aici șmechera? Nu, doar Fire Aspect și Rotting 2. A, să nu de Diamond. Să o șterg și ți-au alta. De-aia eu încă avea el. Și o armură. Las că armură să facem noi. Da, dar vreau și enchantată. Da, ho. Ah. Punem pauză, fraților. Pa. Am revenit. I-am făcut și armură lui Dragoș. Și marți, cred că nu o să am timp să filmez. Nu spun de ce. O să... Nu spun de ce, las. Nu am timp să filmez atât. Trebuie să iau și mâncare la mine. Vezi că e incest acolo. Da, mi-au de carne. Mi-au carne, aia nu o spice. Bă, mi-l lași acolo, tu ții de aia de oaie. Ziua mi-a luat. Da, aia. Stai să-mi iau și la pizarului să nu... Du-te și șantează. Mai învățat și tu să-i șantezi? Dar nu bine. Dă-mi atunci. Sau du-te și știi cum faci? Cum faci? Eu și pe ce pun mereu. Ultimul exant, ăla e cel mai bun. Da, pe ăla păs eu mereu. Da, pe ăla îl pui. Hai, vino să-l pui. Hai, știi unde e, da? Enchantul normal. Bă, un zombie. Valu, să știi vreau că eu mai am. N-ai cum. Bă, da, m-am uitat la filmul tău aici. A, Mă filmai tu cu ăla care nu ți era pe asta. Le-a luat pe altceva. ce mă? Tu ceva ți-ai luat. Ăla n-am. Nu luăm mă nimic decât bookshelf-uri. Nu, mă. Pe Minecraft, nu pe hack. Pune-mă la pe Zazoli. N-ai level. Fă tu. Fă tu. Ia și tu level după hack, dar puțin, nu foarte mult. Poți să ieși și level? A, da. Da, 49, îți ajunge. 94, bă. Hai, mie nu trebuie. Atât trebuie, bă. Și 52. Îți ajunge. Îți ajunge și 94. Hai, puneți. Ia uite un clown la cască 30. Ia să vedem. Ce-ți dă pe cască? Fire Protection 3. Nu ți-aș recomanda. Asta e. Nu-l pune. Și pune toți lapizul aici. Ca să mai stăm 7 ani să-l punem. Pune și tu papucii și vezi ce. Fire Protection 3. Nu vrem! A, ți-ai dat le și șaturi. Dă mie să le pun. Dă mie să le pun. Hai că am filmat de 4 minute și trebuie să mergem și la mine, să mai facem și altceva. Hai, dă-mi mie. Uite. Cred că am luat-o. Nu ai luat, am luat-o eu. Am luat chestplate-ul. Hai, aruncă. Hai că am luat și casca. Și pantalonii. Și lapizul, da. Dăm și papuci. Da. Am luat papucile. Hai, dă-te de aici. Eu mor găina asta. Nu. Mi-am mâncat. Da, nu mai jura. Scuzați-mă. Să nu-mi pană asta.
Advance 2 și Protection 3, Bubu. Ai o armură destul de bună pe... Arunc pana asta în apă. Ce ai tu pe armură, Bubule? Numai Protection ai. Numai Protection. Ce înseamnă protection? Adică te protejează mai bine decât pe care... Nu, eu am Protection 4. Dar ai și tu armură bună. Vezi că vin să ți-o las în chest, bă, vină încoace. Nu e frig, e super cald. Hai, bă, vină să ți-o las în chest de aici. Din casa asta mică. Te omor, bă! Vină încoace, Mă Bubule. omoră! Vină încoace. Dacă ai sabie, cum să ai respect. Ai omorât? Da. Vină încoace să-ți dau, să vezi. Motor din aia o băgăm în chest. Lasă-le în chest, da. Ia-zi de acolo și armura, ia-zi de tot. Apoi facem portal spre Nether, dar tu nu pe armură bună. Aia. Las că mergem în Nether, bine? Gabriela? Dormea. Ia armura de iron. Valuță, e prea multe armuri. Sunt două căști și doi papuci. Ia-le pe alea cu protection. Blast. Au. Nu. Nu mai am protection. Ia-o pe aia cu blast protection. Ah. Că așa aia ți-am făcut-o. Protection, gata. Hai, ia-o. Nu iei odată. Nu, că mi arătă încă aici. Nu, ia-o, ține-o, bă. Ce e aia de pui? Hai, mănâncă. Hai să mergem. Hai în Nether, că am făcut data trecută niște de asta obsidian. Ce carne magică? Carnea asta, uite, ia uite mă ce din astea cu pane am. Da, că ți-a dat poison, bă, că era otrăvită. Ce? Era ăla otrăvită. Da, era otrăvită, ți-a dat poison. Hai, vină încoace să facem. Mă, cred că mi se face food. Vină încoace să mâncăm, să facem aici, auzi, să mâncăm. Nu mă vede nimeni. Doamne. Acum, fraților, acum plecăm. Nu plecăm, facem portalul spre Nether. Unde plecăm? În Nether, poate. Ne desfăcut. Asta e silver. Nu e acolo. Știu, ce mai mult. Băi, cine are de asta? Ce-a tras, mă? Bă, Valu, din asta aici. În ce? Din asta. Valu, Lasă-l acolo. Valu, cine altă în cop? Vezi că aveam... Îmi fac eu. De ce? Da, din ce îți faci? Metal. Ah, Original. Din aia. din ce? Din aia. Din diamond. Ce? De auzi că din diamond. Da, te fac. Am diamondul la mine, n-ai cum. Bă, sunt deja în Nether. Vreau încoace. Uite ce te rău în cop. Bine, vreau încoace să mă ajuți că sunt în Nether aici. Ce e acolo? Nu mai zombi și de toate. Mamă, ea ne omoară, are sabie de apă. Da, nu dăm în ei. Așa este. Vreau încoace, bă. Da, am uitat, de să stai la asta, nu trebuia să... Normal, nu la care faci pe creativ, doar sari și te-a dus. Da, noi nu facem pe creativ. Acum direct cu aia jos. Bă, nu mai înjura. Scuzați. Eu sunt jos acolo. Eu am niște de-asta, quartz. Că am fortune 3 pe... Și nu pot să-mi iau, că ți-am luat un tănă cop encantat din ăla. Știu. Bă, mă vezi? Da, mă, te văd. O vină încoace și ia quartz. Poate facem și noi o casă din quartz. Că e frumos quartzul. Nu, dar de unde mai va? Uite, tu să iau și o aur. De unde? Eu mor bozombăle. Nu, că după aia vin toți. Sunt ca țiganii ăia. Dacă dai într-unul, vin toți. Și ce le fac? Nimica. Da, am uitat. Ăia în lavă rezistă, nu mor. Lasă-i acolo, bă, lasă-i acolo, că nu-ți fac nimic. Hai vin la tine. Bă, am filmat deja 9 minute. Mai filmăm până la 12 minute și apoi încheiem. Nu pe la 14. Nu poți. Bă, am auzit eu ceva pe acolo. Mamă, trebuie să mine! Știu, dă-ți. Da, și mi-a din armură. N-are nimic că-ți fac alt. Mă duc repede acasă. Îmi pare rău. Nu, Bubu. Stai mă, că vin încoace, că am eu apă la mine. Vin încoace, Bubule. Gata, mi s-a dus. Bine. Unde e ăla? Eu nu-l văd, că aș trage în el. Hai să plecăm. E sus,
Bă, da, mă, e. Hai să plecăm. Unde? Nu știu, dar vreau să-l atrag pe mine. Atrage, dar știi că e după mine, că eu vreau să fug. Fugi! Dar nu-l văd. E gheul la o infernal. Nu mă duc repede la ăla. Am luat și foc, bravo. Dar n-ai cum să pui apă, am uitat. Trebuie să te amintesc eu. Acum atrage mine. Pun pauză puțin. Și am revenit. M-am luat 22 vale din ăla. De parți? Da, de fapt. Am 52. Da, mă, da, din quarț. La quarț ne trebuie la... Ia uite-te. Să-ți dau capsul. Da. Am revenit, să știți. Asta nu-i quarț. Uite, ăsta-i quarț. Ăsta. Da. Zici tu așa că mi-e să-ți dau unul. Bă, Nu o să te fac. Nu, mare. Dar tu n-ai? Alex. Nu spune ce nu spune. Alex, îi zic eu. Nu mai pot să intru în casă, am larg. Eu n-am. Acele tale, ați auzit? Auziți? Se aude acele tale. Se aude melodia aia, acele tale. Tu ai voie să cânti bubule, dar mai tragi din gură. Vină lângă mine, vină lângă mine. Nu, se aude. Hai că încheiem repede. Mami, dă mai încet! Du-te, mă, tu, și dă mai încet. Da, mai încet, lasă, că vreau și eu să ascult și eu ce rău. Gata, am zis. Hai, bă, vină încoace să încheiem. Stai, că ai buba acolo. Fraților, uite. Nu, uite-te la mine, uite-te unde mă uit și eu, Bubu. Bubu, stai lângă mine și uite-te unde mă uit și eu. Eu am fost cu Bubu și asta am fost eu. Vă rog să dați like, share, comentarii, subscribe și cam atâta, fraților. Pa, pa!